Maria, tu ești doamna, numele meu nu mai este Maria. Acum am devenit și eu malefică, la fel ca și Cătălina. Am făcut bine? Da, excepțional. Nu la fel de bine ca mine, da, excepțional. Măi, tu ești normală la cap, îmi distrugi copiii, Cătălina. Ce, Doamne, iartă-mă, ai făcut? Dă-i resetare din fabrică să-și revină la normal. Doamna, lăsați că este spre binele ei, da? Toată lumea are nevoie de o schimbare la un moment dat în viața asta amară. Mă, copchilă, ce bine ai făcut? Nu vezi în ce hal arată? Deci după ce că-i dusă cu vaca, mi-ai transformat-o și în Ursula, Cătălina. Uite-te la... Fenomenal așa ceva. Bă, Maria, ești nebună? Ce faci? Lăsați-o în pace, doamna, că și exersează lătratul, da? Să vedeți ce vocalize are. Chiar am învățat-o bine. Maria, fii atentă că dacă faci ceva te trântezi, nu te vezi. Maria, nu, iartă-mă, scuză-mă, n-am vrut să suni așa, nu plânge, te rog frumos, gata, iartă-mă, te rog frumos, scuză-mă. Totul merge conform planului. Maria, gata, uite-te în ochii mei, te rog frumos, uite-te la mine, gata, nu mai plânge.